Băi fraților, voi ați avut vreo bătaie până la sânge, că eu da. Am fost cu bicicletele, ne-am plimbat și a venit și Riana cu Delia cu ăștia. Și ne-am strâns toți și vine niște de-aia mai mari, se ia de noi și noi ne ducem să ne batem cu băieți și fetele se duce să se bată cu celelalte fete. Băi fraților, eu eram cu Alex și eram cu niște copii de aia. Denis cu Laur și cu Mihai erau cu 3 băieți. Fabian cu Manu și cu ea eram cu încă 3 băieți și eu cu Alex am sărit pe ei. Sare Alex pe unul și îl pune la pământ. După aia se duce și îi dă un pumn în gură. Se enervează prietenul lui ăla care l-a pus la pământ, Alex, și se ducea spre el. Și tot îi dădea pumni Alex. Și eu m-am dus ca să-l ajut pe Alex, că era aproape de ei. Îi despart și mă fiind cu mâna în gâtul lui și îi dau un pumn și un picior în gură. Îl pun și eu la pământ și vine și Alex și dă un picior în gură ăla și îi plăge sânge. Noi am terminat de bătut și după aia se bate ceilalți. Ei lasă și pe aia eliminați acolo. Vine niște părinți. Fetele termină și ele și mai vine unul. Băi fraților, când ne-am strâns toți, am dat să nasc cu ei. Și vine o mașină, vine tata, îmi zboară de-asta o sticlă pe la urechi, pe la cap aici, și se oprește tata și le zice: bă, hai să lăsăm pe ăștia. Și ea alergă până în oraș și prinde și căpăcește. După aia pleacă și ei și ajunge la noi. Da, și cam atât a fost pentru astăzi. Nu uitați de like și subscribe. Hai, pa!